small and beautiful, not big and scared. 나이스. Îmi place părculețul ăsta. De ce trebuie să ne luăm elea, să ne luăm odată mingea și elea și venim și rupem asta? Nu? Să jucăm volei sau ping-pong? Ping-pong, volei. A, peste gardul ăla. Da, mă rog. Tu vezi masa de ping-pong? Să jucăm volei? Bebe, să trec? Când vezi, după așa la școală, mamă, vezi. La vară să vezi păstrăvii pe aici. De-aia, serios. Ți amintești că îi vedeam când eram acolo sus la restaurant? L-a fost un fazan. Domnul a făcut asta. Wow! Nice! Imperial Hotel and Spa, 4 stele, ia uite. Ăsta de aici, Imperial Hotel and Spa, 4 stele. Chiar arată 4 stele, sincer. Dacă vin în interior, da. Au statit. Da, iubita mea. Eu dacă Da. am lei pe cardul ăla, Care card? pe ăla de Unicredit, că cu ăla de SIM nu pot să plătesc online. Hai. Trebuie activat nu știu ce. Și dacă am lei, Da. pot să îmi face conversia, nu? Că la EMA... Normal. Aha. Și dacă n-ai lei, nu poți plăti. Și mult mai bine, nu-ți face nicio conversie, scap de probleme. De ce nu plătești cu tata? Nu mai ușor. Pentru că dacă ai zis că e luni și o luni sunt la servici,
Hai zi acum ceva. Cred că merge cardul după ora 9 să deschid plățile. După o jumătate, când te duci tu la serviciu, cred că. Da. S-a pus baba lui și acolo, e minioară. Aici mai era un magazin. Uite, te duc la secund. Am crezut că le înapoi la mașină. Ah, bine. Ți-am cum erau aia de la Petrișor, că vreau să urce cu mașina sus. Petrișor, că vreau să urce cu mașina până sus. Parci? Bani are mami pe card. Ce întrebare! 200 și ceva. Urcă sus, săra. Ce clanșola? Oh, dar e plin. E lume, să știi. Uite un de la din desen, așa. Ai capibară, am crezut. Ana din... Elsa? Da? Din Elsa. Oameni, clădii. Fiurs. Da. Așa ziceau ea în Grecia. Fiurs. Blănu. Oh, ce bine că aici așa umbră. Hai, uite aici semințe. Luăm acum? Ba da, că poate îmi dă plusuța și să bag și pe lui. Ce semințe? De la de dovleac. Cam ceva. Ba da, uite aici, domnule. Cât aveți nucile? 30? Da, nu 40. 40? Este să văd 5 lei, coace. Câte vrei să-ți iei? Fac 3, uite, să-mi iau 3 de 8 lei. 3 de 8 lei? Cât bine. 24. Ia, ține și un pic. Zacuscă. Dați-ne niște prune uscate de 5 lei, puteți să ne dați. Păi și ai? Prune uscate de 5 Păi ai lei. 5 lei? Ah, Nu, de cât? un leu Ah, trebuie să-mi dea reclamă. am înțeles. Nu mai mulțumim, sănătate. 2 lei mai am eu, nu mai am. Eram la negociere. Dăm cu acum. Mai am eu bani. Dă și apa, o băgăm aici? Da, dă și apa. Da. 2000 Nu, Nu? dăm coace. la mine. Ia, scocor eu. Când obosesc, o plasez. Ce zic? Ce Văzut cum se faci numește? umbră. Văzut că mai încolo găsești nuci la 30 de lei. Da? Uite, ăsta o Caș, 40. 40. Ce bine arată bronzaj, cu de aia e bună de țară. Ia uite, 35 este la altul, că vreau la 30, doamne. Pe aici, hai! Și ne putem cumva întoarce așa înapoi? Cum să nu ne întoarcem? A, dar nu Pe așa. hotel. Nu așa, așa. A, păi și Hai că după aceea ne întoarcem. Nu, hai că ne întoarcem. Noi, iubi, nu mai plimbăm. Vrei numai la shops, oriunde te duci să shops, people, să fie astfel
să fie sters. Da, ia la mama. Ăsta este izvorul numărul 2. 2. Da? Cred, nu știu. De te întrebai. Sau 7, 4. Uite. Peoples! De unde? Hai! Păi pe aici ne întoarcem pe traseul ăsta. Tu condune, ma, pe unde știi tu cel mai bine. Nu mi-aduc aminte că am ieșit pe acolo. Hai, Mama, mergi. nu mă va prin pădure, da? Nu e pădure. Tot asta e o pădure. Nu te bași prin pădure. Da, ăla mai trebuia să ne dea un leu. Dați-mi de 5 în leul ăla. Cea că și eu să negociez. Dar ai văzut cât costă? 30? Da, Și bă, 40. 40. Ia, Bă, 30. Uite câta piatră acolo frumos să urci. Aha. A, uite aici cum ține asta. Glumă, mi-e frică. Ai grijă că e un șarpe acolo. Ai grijă că cade acum, să scadă așa o broască ceva. Cu tăpeu, iubi. Cu tăpeu, prințesa mea. Hai, copile. Hai pe jos atunci. Pe aici nu mai poți să cobor oare jos? Te duci la... Ia să vedem unde te duci. Mergeți jos voi, că vin și eu. Nu. Mai sunt 300 de oameni să te asculte pe tine. Sì, qui è matta, schiaffo. Era deschis atunci și acum nu mai e? A, unde era? Ha? Păi să vedem, poate e apăsând și trebuie să se deschidă. Era cu poarta asta. Aici am luat-o. Care poartă? Asta era deschisă. Au sudat-o nesimțiții. Uite pe aici, poți să treci așa. Vrei să treci? E netuns, e... Ce să nu fie tuns? Păi așa era și atunci. Uite, poți să treci așa. Hai mă, tati, suntem noi aia care încălcăm... Totdeauna trebuie să fie ăla care încalcă. Poate dau drumul, dar mai pe vară. Gândește-te, m-a fost în august în tabără, nu acum. Păi nu poate să treacă, mami. Nu o să vrea să treacă. Nu cred că mi-e rost. Dar uite, cred că trebuie să bași cardul ceva acolo. A, deci e adevărat că ai făcut-o cu plată?
Cum e izvoare de astea naturale cu bași plată? Deci, de adevărat, e de nu știu câți ani. Oleu, Ia, stai să vezi. scuip când vorbesc. Cred că e izvoare, Iubi. Mai vino un pic, vino un pic. Vino un pic să-ți spun. Izvorul este natural, izvorul. Deci fii atent că vreau. Da, da, cu cardul. În vară, când suntem doar noi doi, dacă nu vrem amestec. Mergem, o luăm și pe ea, cum? O tragem după noi. Nu, voi de ce? Nu puteți? Moment, tată, fică? Voi nu mai Trebuie moment tată, fică, mamă. trebuie. Nu mai trebuie și doar tată, fică. Trebuie tată, fică, mamă. Să bond. Bun, moment tată, fică, mamă. Moment tată, fică e pe Eu am moldoveanu. momente, mamă, fică. În vârf de pat, eu să am în vârf de munte pe moldoveanu. Exact. Moldoveanu. Pe negoiu moldoveanu. Nu-te pe aici pe la Olănești, că-ți place păduricea. Pleci moldoveanu. Că te duci cu Dragoș pe moldoveanu. Moment tată, fică. E pe moldoveanu. Că pe el îl păcălești, pe noi nu. Și pe voi vă păcălesc. Îți dau 5 milioane de lei. 5 milioane de lei. Da, 500, adică vrei 500 să de lei. zici. Nu, pentru 500 de lei. Pe Cozia. Pe Stănișoara. Deja începe negocierea, vezi? Pe Stănișoara faci pauză. Și te bași și cu ursul. Dacă îl vezi, tu te arunci în fața lui. Zi să mă Pentru că 500 de vom lei. vedea, tati, tu l-ai văzut atunci. L-am văzut și Și te-ai panicat. nu m-am panicat. Și ai avut noroc că erau și oamenii acolo. Chiar am fost adevărat. Zis, nu, cred că aș face ca toate visele acolo. Eu zicea să mi Aici mami... nu e de că îți bate din spate, poate la întoarcere. Nu merge, nu ai ștefat ăla de la foto. Sunt uitate niște colanți din ăștia așa? Care colanți? Wow! Tele? Îți vedem aici, Leather. vedem aici la doamna, la mici. Și plânți 40 ce de și la din doamna mici. 25 de sparte. 40 kg. Păducel, 10 lei. Bun, bun. Și care e păducel? Poate doar și niște mente de astea. Face niște business. Mentele tale din joc. Ce ai? Hai că și tu bei mentă. Dar tu știi că e Foarte bun bună. ceaiul de mentă, e sănătos în fiecare zi, așa cu tocăniță. Da, e pentru digestia. Și pentru digestie, da. Îți întărește și La pupii. femei e bun și pentru ovare, pentru astea. Pentru vară, Ovare. o vară, Cu biologie ca ta la școală. nu știu ce să le ia. Ouăle femeilor, Nu ouăle. Găinile, adică producătoare de ouă. de ce le-ați produc o ouă Da, ție? da. Și mi-e spre cloacă. Și am făcut ora de biologie. Așa să vă zic. Uite, aici era interesant, așa că... Dar nu știu dacă e mai deschis. Păi nu e. Asta e că aici era la E barul Castelului. Am fost aici sus. Dar e închis, uite, sus. E închis acolo. Not us. Dacă vrei We got it right. Aoleu, dar asta e murdere. Îți vor afla în procedură de monitorizare. E foarte bun. Sunt sugi. Serios. Ai bea? Da. Ce n-ai bea tu? Sau ce n-ai băga în gură? Tot aș mânca. Arată părul meu așa. Cum? Wavy? Pentru că l-ai prins. Cred că are un tată, probabil. Probabil da, că l-ai Da, prins. de la umezeală, că e umezeală în pădure. Și mami, ți-am spus că este filat. Pentru că dacă ai avea acea... Dar place tati să ai o căsuță exact așa pe... Webs.
Uite, vezi unde sunt bicicliștii tăi. Cred că are... Sunt ai mei? Păi e ea de aici, tu, pe unde se duc. Nu vezi seama că se duc urcă. Negrul ăla l-am mai văzut. Da? L-am văzut la Five to Go, se duc după aia de aici în oraș și beau la Five to Go acolo. La shopping, mergi cu mine, cu mine, cu Neramia. Nu mergi cu Cu mine. Paul, că Paul nu va sta. Și nici cu mine. Și nici cu cardurile mele. A? Da? Investirea tuturor sfinților, comand cadoul. What have you seen? I'm just saying, Da, dragă. saying, my darling. Mergeți? Nu aveți voie să mergeți normal, să vedem cum mergeți. Hai că nu vine nimeni, mami, să uite să nu se facă de rușine. Ce frumos e aici, sari în cap. Atingi apa, cred că. Sigur. Sigur, atunci. Poți și cu aia. I got you. A? Ok. Mergi minte? Acum ajungem. Mami mașina. Super să vedem. Wow, se vede frumos. Și o filmare ca la nuntă. Încă? Așa, cu te pleci, te retragi, nu? Am apropiat. Mă retrag. Adică nu... Tot cu miresul. Asta e aia din Ariușor. Ce? Camera cu care filma JK și... Mașina? Aia e... Trenulețul? Cred. Dar cred că s-a dus așa. Super bine trenulețul. Îl filmezi? Da. Opa. Cred că stă așa pe trenulețul. Așa se duc acolo la mănăstire. Hai! Da? Dar nu coboară jos, că ține mereu, punctul e Dar la așa n-am mergea pe la orizontală. lacul ăla cu nofer. Da, au și de acolo. Run, don't tell me bye bye. Run, you made me cry, cry.
Love is a lie. Don't tell me. Bye. Tati. Poate alunești, mă, tati, pe mușchiul ăla. Bogdanel. Mai iau-te și pe ea. Proszę primaczki. Nu, eu vreau să-l filmez pe tata dacă cade. Nu pot să te batul. Ba da, gata, n-am reușit să-l filmez. Tocmai acum filmam gânda cu care era pe mami. What? Au plecat. Stai așa. Ai auzit? Mami nu-i place aici. Mami vrea acasă. Eu m-am auzit. Nu mai reușeam să mă încalț, că n-aveam ăla, știi? Papi. Everything is fine. Everything is fine. Everything is fine. Everything is fine. She wanna dance so fine. Everything is fine. Oh. Go. Give me that gasoline. Give me that make me feel. Give me that make me sweat. Something I can't forget. But now we must slide. It's not been a while. It's 200 degrees. Club go psycho. Oh. How beautiful it is down there. Vreau să fac poză. Vreau să fac poză la apă. 나이스. Ai merge noaptea pe aici? Da. Nu? Da. Și tu? Cu cine ai vei merge? Cu cine aș merge? Nu aș merge noaptea pe aici. Asta e locul lui? Asta e acasă. Nu acasă, dacă ne prinde noaptea aici.
Păi aici vine trenulețul ăla. Uite trenulețul aici. Eu așteaptă pe aia să urce. Să duc sus la mănăstire, știi? Păi ce fain e aici, liniștit. Aici să venim să punem cortul, să stăm o noapte. Cort. Toaletă. Hai apă, uite. Și și toaletă. Ne întoarcem? Ne să urcăm sus? Hai pe mică acolo. Că spre toca o apă, dacă nu mă înșel, nu? Sau... Oh, de arunc. Dă-te-o prins. Chiar fain aici. Asta tot. Nu știu cât sunt aici pe călugări, or fi. Sigur e de călugări asta, nu? Sau de mai aici? Aici stau. Cum să fie? Da. Ce? Nu, cum să stea în combinație. Sunt precum picioare. Uite ce frumos se vede toată valea asta. Ceva pentru vlog. Simți la fond? Te simți, mami? Ce? La fond? Cum nu creează mușchiul? Bogdane, capul la... La joc, te uite așa să eu să omorâs, ce faci? Ce să fac? Trenulețul, să mă plimb, tu? Nu știu, pe picioare. Pe picioare? Plimbă-te, mă. Tot fain Ce să faci? vă- Ești bine? Bine, fost bine, mersi. Bravo. Eu tot acolo, știi? Tot în locul tău sunt. E bine. M-am menținut, să mai am și eu vreo 10 ani și gata. Hai. Normal. Iubire, nu e acea mănăstire, mami. Știi unde să...
Și de unde să se ducă să le scoate oase. Ne-am făcut pașii. Ce e acolo? Vezi că vine mașina, da? Dă-te un pic mai așa. Da, da. Da, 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 da. Unde lucra? Unde lucra? De-abia au obiectiv. Da, ia trotineta, că acum ești la vale, iar. Mamă, stai proastă. Am auzit iubirea între frați. Certau ăștia doi din spate. La mare, la bătut, la mic. Că e un animal și că ăștia se bate. Uite-l pe ăsta. Nu știu. Bă, da. Nu e ca tine. Ce se ascunde? Și vă depinde ce mărci mai au acolo. Nani. Vedem ce buget vei avea.